Încep la freză, însă eu nu sunt frizer. Sunt stomatologul, dar nu ăla de cartier. Astăzi avem clinici, nu mai e Doamne ferește. Dentistul de ieri, doar un scaun și un crește. Știi câți dinți în gură trebuie să ai? 32. Eu lupt să ți salvez sau să ți pun înapoi. Că nu sunt simpatic și ți inspir o teamă, știu. Dar vino pe la mine până nu e prea târziu. N-aștepta durerea să te umfli, să faci febră sau să-ți pice dinți în ciorbă și să ajungi cu gura greblă. Și vezi unde mergi, mulți dentiști pentru bănuți. Fac lucrări de mântuială, pleacă dinții când strănuți. Spală-te pe dinți. Spală-te pe dinți, că altfel te prezinți, altfel te prezinți. La clinica mea fix aici te aștept. Nu veni târziu, fi băiat de șef. Spală-te pe dinți, spală-te pe dinți, că altfel te prezinți, altfel te prezinți. La clinica mea fix aici te aștept. Nu veni târziu, fi băiat de șef. La 5 ani de zile ni se schimbă președinții. Însă din păcate doar o dată în viață dinții. Mulți au dinți frumoși fără nicio carie, dar noaptea-i scot din gură ca să-i culce într-un pahar. Ca să arate bine, mulți la sală merg, fac sport. Degeaba ești viu pe afară dacă gura putea mort. Ține doar de tine să ai grijă și răbdare, ca să nu arăți în gură cum arată tactul mare. Pentru că e grav pe la noi prin România. Sunt deja prea mulți care râd doar cu gingia. Sunt mulți care stau mai mult în urechi cu guță decât stau în gură cu pastă și periuță. Vă dau un sfat de viață, aveți grijă de părinți, de familie, de prieteni și bineînțeles de dinți. Spală-te pe dinți, spală-te pe dinți, că altfel te prezinți, altfel te prezinți. La clinica mea fix aici te aștept. Nu veni târziu, fi băiat de șef. Spală-te pe dinți, spală-te pe dinți, că altfel te prezinți, altfel te prezinți. La clinica mea fix aici te aștept. Nu veni târziu, fi băiat de șef. Fi băiat de șef.